Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou vlog de pe acest canal. Astăzi, cum bine puteți observa, filmez cu găinușele, cu columbiau, galben-negru. Uitați-le, cam asta ar fi perechea, plus găinușa golașă. Le-am lăsat și pe ele pe afară. Ia uitați cocoșelul. Cocoșelul e foarte frumușel. Uitați-l. Ceilalți sunt aici, cei de albobat. I-am închis momentan până îi filmez pe ăstea. Ia uitați-i. Cât de frumoși sunt. Cocoșul este foarte roșu. S-a închis la culoare. Uitați-i. Să filmez așa un pic. Vedeți? Cam așa arată perechea. Da. Stați că am cam murdărit aici telefonul. Îl șterg acum. Da, și cam atât a fost și cu acest vlog. Ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!